Este cunoscut faptul că un adult are nevoie de cel puțin 8 ore de somn zilnic. Dacă nu poți dormi, probabil îți pui întrebări dacă suferi de insomnie. Nu toate dezechilibrele de somn înseamnă insomnie, însă trebuie luat în calcul că insomnia este totuși o problemă complicată și serioasă. Privarea de somn putând duce la moarte, la fel ca privarea de hrană și apă. Potrivit studiului, simptomele de insomnie pe termen lung și funcționarea cognitivă mai slabă ulterioară au o legătură clară. Constatările indică faptul că simptomele severe de insomnie au fost asociate cu o funcție cognitivă mai proastă în rândul celor care au beneficiat de pensie legală, spune cercetătorul doctoral Antti Etolén, descriind rezultatele studiului. De asemenea, studiul a constatat că problemele de memorie, precum și problemele legate de capacitatea de învățare și de concentrare, au crescut pe măsură ce simptomele de insomnie se prelungeau. Cercetările anterioare au arătat că există o serie de mecanisme care pot explica modul în care somnul poate afecta funcționarea cognitivă. Ceea ce face ca studiul publicat recent să fie excepțional este perioada lungă de urmărire a simptomelor de insomnie. Printre altele, studiul a demonstrat că dacă simptomele de insomnie s-au atenuat de-a lungul anilor, s-a constatat că funcționarea cognitivă era mai bună și la vârsta pensionării, în comparație cu problemele care persistau. Potrivit cercetătorilor, simptomele de insomnie de lungă durată ar trebui să fie considerate ca factori de risc pentru o funcționare cognitivă deficitară. Pe baza constatărilor noastre, ar fi justificată o intervenție timpurie care să abordeze simptomele insomniei sau măsuri care vizează îmbunătățirea calității somnului, spune profesorul Tila Luca. Există multe modalități de îmbunătățire a calității somnului, inclusiv regularitatea ritmului de somn, temperatura și luminozitatea corespunzătoare a mediului de dormit, precum și momentul optim al exercițiilor fizice, al consumului de cafea și al alimentației.